A început mini-vacanța de Rusalii și odată cu ea aglomerația este cuvântul de ordine pe arterele care duc spre stațiunile montane și cele de la malul mării. Șoferii trebuie să aibă ca de fiecare dată nervii tari. Traficul se desfășoară cu dificultate pe DN1. Centrul Infotrafic din Inspectoratul General al Poliției Române anunță că se circulă în condiții de aglomerație pe DN1 Ploiești-Brașov pe sensul de urcare spre munte. Se circulă cu 30-40 de km pe oră în zonele centrale ale stațiunilor, iar polițiștii rutieri recomandă șoferilor să conducă prudent. În orele următoare, traficul va fi de-a dreptul sufocat atât spre munte cât și spre mare, iar pe Autostrada Soarelui sunt restricții de circulație. Așadar, atenție sporită celor care urcă la volan.